Bine, te-am găsit cu luna în Scorpion din 4 iulie ora 12 până în 6 iulie ora 12 noaptea. Sunt câteva zile foarte importante, mai ales cea de 4 iulie, în care profunzimea lunii în Scorpion favorizează o altă conexiune profundă la care suntem invitați și de către conjuncția dintre Venus, da, planeta relațiilor, planeta armoniei, planeta valorizării personale, care se întâlnește pentru ultima oară cu Uranus în Taur, acum pe ultimii metri înainte de intrarea acestei planete în semnul Gemenilor, ce va avea loc în data de 7 iulie. Ce ne invită această conjuncție, care va avea loc la ora 15:20, dacă vreți momentul exact al conjuncției dintre Venus și Uranus, este să ne conectăm, să ne dăm un spațiu de tihnă în a fi cu noi înșine, în a ne conecta cu schimbările pe care le-am făcut în ultimii 7 ani sau poate mai puțin în ultimii ani, să vedem cum au evoluat valorile noastre, să vedem care sunt acele ancore din interiorul nostru pe care le considerăm solide și la care ne vom putea întoarce ori de câte ori vremurile extrem de volatile ce vor urma ne vor provoca. Sunt acele locuri, acele borne pe care să ne fixăm acum și de care să ne ținem pentru a ne găsi echilibru în lunile următoare și chiar în anii următori. Lilith va face o conjuncție, sau Luna va face o conjuncție cu Lilith în data de 5 iulie, în jurul orei 11:30, astfel încât toate aceste conștientizări pot deveni și mai profunde. Te invit cu drag să intri în contact cu aceste schimbări, să onorezi aceste schimbări pe care le-ai făcut în ultimul timp, să te mai întrebi odată mult mai apăsat ce este cu adevărat important pentru tine și cu adevărat valoros pentru tine.